Capricornii mei frumoși, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iulie. Am întârziat, știu, aia este, nu am nicio scuză, am tot spus la toate zodiile de ce am tot întârziat, dar nu mai contează. Hai să începem să vedem care sunt mesajele bonus pentru voi. Pentru luna iulie, bineînțeles, le vom scoate cu fața în jos, să nu le vadă nimeni până nu le luăm la purificat. Hai să vedem. Mesajul principal este semțuri ascunse. Durere, tristețe, poate că unii dintre voi ascundeți sentimente dureroase, ascundeți acea tristețe, nu vă știe nici vântul, nici pământul cât de mult suferiți. E ceva din trecutul vostru care v-a rupt inima sau v-a făcut să vă simțiți extrem de impotenți, extrem de... Nu știu aici. Na, fiecare știe prin ce a trecut. Că e vorba despre trecutul îndepărtat, că e vorba despre trecutul recent, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Însă, cert este că avem un mesaj de suferință pe care tu îl ascunzi. Dar e ca și cum... De ce ascunzi ce ai în sufletul tău? De ce nu... Eu știu că Capricornul nu dă din casă cumva. E foarte complicat să faci un Capricorn să dea din casă. Capricornul este imaginea, le strâng așa masa că poate se vede, ok, așa se vede mai bine. Capricornul este imaginea stâncii. Eu mereu pun această metaforă în legătură cu Capricornul pentru că Capricornul se baricadează între proprii pereți, își ridică proprii pereți de apărare și nu e impenetrabil, nu se vede, ceilalți nu simt decât când ajunge cumva la saturație, dar între timp el stă și suferă singur. Și aici ca și cum mesajul este de ce? Când îți faci catarsis, aici e vorba despre catarsis, trebuie să scoți din tine odată tot ce ai suferit. Cea mai bună variantă pentru mine, cel puțin, este, nu știu, du-te dacă ai posibilitatea, undeva, dacă stai aproape de o pădure, nu știu, un loc în care nu e nimeni pe lângă tine, du-te, urlă acolo, fă ceva, să scoți din tine aceste sentimente. Dar nu e vorba, atenție, pentru că psihologic vorbind, te poate ajuta un catarsis de genul ăsta. Dar nu e doar despre a face catarsis după catarsis ce faci. Nu poți să continui în aceeași stare. Te duci, urli în pădure sau dai cu pumni în perne sau ce se mai zice că să poți face așa o refulare fizică. Dar important e ce faci după aia. Asta este cumva ideea. Trebuie să faci altcumva. Tu poți, ți se spune. Mesaj mai clar ca ăsta chiar n-avem. Hai să vedem la ce se referă. Pași de bâte. Aici e vorba de a începe o viață nouă. Bâtele înseamnă vitalitate, pașii sunt noi începuturi, noi experiențe, ca și cum, uite, conflictele în care te afli, ca și cum nu mai îmi trebuie, Doamne, mie să mai iau de la capăt nimic, nu. Las așa, stau aici și mor încet, încet și aia e, nu mai am chef, nu mai am energie, bâtele sunt energie, vitalitate, ok, acum nu ai, se vede. Însă, e ca și cum se spune luptă cu tine, luptă cu interiorul tău, pentru că vei putea, tu poți, da? Vei putea să începi să revii la viață, pentru că aici multă moarte îmi vine să spun. Sentimentele sau emoțional ești praf, ești la pământ. Dragii mei Capricorn, știți că eu sunt cu voi, haide! La cât sunteți de căpoși în anumite circunstanțe, fiți la fel de căpoși când e vorba despre voi, da?
Haide, că e despre tine, ridică-te de acolo. Dualitate și umbră. Da, bine, ok, toți avem părțile noastre, hai să le spunem așa, urâte, da? De foarte multe ori cădem în această negură. E foarte ok să fim, nu că e foarte ok, e foarte natural să fim duali. E normal, acum sunt bine, mâine pot să cad în butoiul cu melancolie. Ce problemă e? De ce să nu vedem că avem dreptul să ne simțim bine, după aia să nu ne mai simțim bine? Viața este duală, da? Există zi, există noapte, sunt cicluri. Care este problema? Da, ok, dacă în momentul de față ești în dubii, da, dualitate, umbră, poate să însemne am dubii, domne, nu mai văd alternative. Hai să vedem ce vrea să zic acest mesaj. 4 de spade. E ca și cum te-ai convins singur că nu există alte alternative. E acceptarea. Aici 4 de spade poate să ne spună, pentru că aici ne arată un consum energetic extrem de mare în ceea ce te privește, dar ne poate arăta resemnare. Și în combinație cu mesajul ăsta, unii dintre voi chiar, nu știu, situația ce a fost, ce s-a întâmplat în viața voastră, dar aici e vorba despre această etalare, vorbește despre persoanele care au ajuns la resemnare pentru că s-au convins singuri. Ia uite, vezi? Deci v-ați convins singuri că nu se poate, domne, viața mea n-are cum să fie altfel, eu trebuie să accept că așa, asta mi-e crucea, deci aici, de ce îmi vin cuvintele astea în gură? Aici avem o exagerare mentală. Nu zice nimeni că n-ai suferit. Această carte, la fel cum spun și în cursul de tarot pe care îl aveți pe acest canal, această carte arată suferința. Avem o persoană care are 3 spade. 3 de spade este suferință. Aceste spade sunt înfipte sau trec, străpung capul acestei persoane. Vedem că există suferință. Nu zice nimeni, nu neagă nimeni acest, da, este clar, însă restul spadelor sunt deasupra capului, sunt doar gândurile noastre care ne provoacă în momentul în care ajungem, poate fi depresie, în momentul în care ajungem în fiecare noapte să nu dormim, e clar că e o stare depresivă, e o stare prăpăstioasă. Dacă vă regăsiți în această etalare, vă rog frumos să nu mai stați în această stare. Căutați. Imposibil să nu găsiți un psihoterapeut. Nu aveți nevoie de coach, nu aveți nevoie de persoane care să vă vorbească din cărți cu ce știu eu, ce fraze de-astea spiritualicești. Nu aveți nevoie de psihoterapie, cu adevărat. E foarte multă energie mentală negativă aici, de care tu te-ai convins. De aia spun aici că e vorba că exagerarea poveștii poate fi o poveste foarte exagerată care s-a ajuns, mintea ta a ajuns atât de departe cu acea poveste, a fost suferință, nu zic că nu repet, însă s-a ajuns prea departe în interiorul tău și în mintea ta. Și asta te face să fii foarte incoerent, îmi vine să spun. Dualitatea și umbra îmi poate exprima în momentul de față un soi de incoerență care te ține în această stare de resemnare în care zici Dumnezeu cu mila, facă Dumnezeu ce vrea cu mine. Nu e așa, dragii mei. Nu. Tu poți. Activează-te din nou. Independență. Poate fi vorba despre independență, că e vorba de independență financiară, că e vorba de a scăpa dintr-o relație în care nu faci decât să suferi. Nu știu, poate să fie orice. Sau, pur și simplu, vorba despre a te independiza, nu, stai că iar mi inventez cuvinte românește, de a te... Independența la nivel personal poate fi vorba despre individualizare, să fii un individ coerent, sănătos la cap, trebuie să faci tu o muncă cu tine. Nu pot spune altceva.
2 de cupe. Și justiția. Dragii mei, eu ce să zic, dacă e vorba despre o relație în care unii dintre voi stați și suferiți, aici este vorba despre a te rupe de persoana asta și justiția înseamnă divorț, bineînțeles, dar înseamnă și acceptare. Acceptarea faptului ideii de suflet pereche. Unii dintre voi poate că vă spuneți, nu știu, poate nu neapărat că vezi, Doamne, partenerul de lângă tine, dacă aici aveți o relație de rahat, zici că e sufletul tău pereche. Da, dacă zici asta, ai o mare problemă, du-te la psihoterapie, omule. Ideea este că dacă ajungem să spunem acest gen de fraze, că Dumnezeu cu mila, mă resemnez, aia e crucea mea, bla bla bla, sau așa mi-a fost scris să-mi apară persoana asta în față, că sufletul pereche, că se duce mintea pe cărări pe multe cărări, da? Aici e vorba despre, băi, sinceritate, adevăr înseamnă justiția, acceptare, accept ideea că eu sunt ăla care stau în bucla asta în care îmi zic tot felul de căcaturi și nu ies de acolo, da? Când o să fiu eu o persoană independentă, adică pe picioarele mele, eu sunt un individ, independență vine de la independent, individ, cu drepturi, da? Cu capul pe umeri. Ce facem? Da. Pentru alții dintre voi e vorba despre a negocia, e vorba de a face cumva un... Da, a negocia cu cine? A negocia în privința ideii de parteneriat. Dacă sunteți într-o relație de genul ăsta, nu vă rămâne altceva decât să acceptați că aia e, trebuie să rupeți relația, nu o să stați aici, Doamne iartă-mă, să muriți lângă un nemernic sau o nemernică. Ideea este că cei care sunteți singuri aveți o mare problemă cu ce înseamnă figura relației. Da. Într-o relație sănătoasă nu putem să fim siamezi, nu putem să fim lipiți unul de celălalt. Conceptul de suflete pereche a făcut foarte mult rău în această viață. A făcut foarte mult rău oamenilor nepregătiți să fie autocritici cu ceea ce citesc, cu ceea ce aud pe plataforme și așa mai departe. Deci acest concept de suflete pereche distruge relații, distruge suflete, distruge oameni. Mie nu-mi place să spun suflete pereche. Care este ideea ta de suflete, nu de suflete, care e ideea ta despre relații? Care este idealul tău de relație? De-aia spuneam mai devreme că nu e vorba de a fi siamezi, aici e vorba despre, băi, fiecare trebuie să fie el însuși și apoi împreună suntem o echipă, da? În momentul în care o să accepti această idee și o să o integrezi în interiorul tău și o să fii foarte corect și sincer la sânge cu tine despre părerea ta față de ce înseamnă un parteneriat, atunci vei fi o persoană sigură pe tine, cu picioarele pe pământ. Dacă nu, n-avem alte soluții. Justiția când apare vine să rezolve, da? E o energie, nu vine cartea asta să-ți rezolve ție viața sau problema, vine ca să îți arate un adevăr în legătură cu relația pe care o ai sau imaginea relației pe care tu o ai în interiorul tău. Da? Sau părerea pe care tu o ai despre relații sau despre persoane. Dacă ești singur și ai suferit în trecut, băi, dacă suferim o dată, de 2 ori, de 5 ori, nu contează. Ideea este de învățare, ce învățăm, da?
Ce învățăm din experiențele care le avem și ce putem să facem ca să nu mai repetăm. Că de-aia vine justiția cu adevărul, da? Nu pot să-mi interzic cumva dreptul la viață, indiferent de vârsta pe care o am, doar pentru că am suferit odată de 5, de 9 ori aici, numărul 9. E inuman. Unde e, hai să spunem așa, criteriul pe care îl avem fiecare dintre noi în care să zicem am această viață, da, mă resemnez, ba picioarele, Dumnezeu cu mila să mă ducă viața unde vrea ea. Nu, unde, care e criteriul care ne face să renunțăm la viața noastră? Ce zice sufletul al tău, spiritul tău, bâtele sunt energia spirituală, dacă vreți, hai să o luăm și pe spiritualicește, este energia vitală din interiorul nostru. Dreptul la viață, dacă vrei. Cine decide? Experiențele urâte pe care le-ai avut decid pentru viața ta? Sau te vei hotărâ că tu poți, te vei hotărâ odată pentru totdeauna să preiei tu, da? Controlul și să devii pe picioarele tale și să zici, bă, îmi bag picioarele, eu mă duc și mă ridic de la pământ și o să-mi găsesc eu pe altcineva cândva, pe cineva cu capul pe umeri, la fel de independent și vertical ca și mine. Tu alegi, nu lăsa viața să aleagă pentru tine, cam asta ar fi mesajul final, aș spune. Wow! Nu mai am altceva. Închei aici, că încheierea pare că, sau finalul pare că este unul frumos. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc de la gemei. Capul sus că puteți. Faceți ceva. Ne vedem data viitoare. Ciao!